și încoace și n-am avut timp de nimic, dar uite câți bani mi-au mai rămas. Înseamnă că nu l-ai văzut pe Crăciun? Nu, n-am avut timp să mă gândesc la asta. Bună ziua! L-am văzut cumva pe Crăciun. Cine e ăla? Crăciun! Îi dau pe Crăciun! Ah, atunci vii la stand. Stai jos. Vreau să văd. Uite-l aici, tocmai se difuzează filmul Moș Crăciun. Sunteți sigur că acela e Crăciun? Da, absolut. Nu, acela nu poate fi Crăciun. Crăciunul pe care îl caut eu este diferit. Are ceva... Nu știu, sper că să-l găsesc. Nu știu ce cauți tu, dar eu spun că Crăciunul meu e aici, în fața televizorului. Avem o grămadă de emisiuni bune. Muzică, dans, glume. Avem și filme tare. Crede-mă, mi-e tare greu când e vorba să aleg între ele. Dar sunt hotărât să nu mă dezli pe scaunul acesta până dimineață. Oare o să găsesc vreodată Crăciunul? L-ai văzut cumva pe Crăciun? Așa-l cheamă pe fiul tău? Nu, Crăciun, știi tu, Crăciun. O, da, știu. Cu tipul acela bătrân cu Crăciun îmi dă cadouri. Eu deja mi-am primit cadouri. O nouă bicicletă. Imediat trebuie să vină de la mine de ca să vadă. Îmi pare rău că nu am timp de povesti, mai vedem. Salut! Bună ziua! Tot aud pe cineva cântând. Vocile acestea încearcă să spună ceva. Bănuiesc ceva legat de Crăciun. Dar nu l-am putut găsi. Nu știți cumva unde este? O spui. Nu, îmi pare rău, dar sunt prea ocupată ca să te ajut. Sora mea, Dana, împreună cu soțul ei și cu copilașul lor, vin mâine la noi. Trebuie să fac orice, să cură, să spăl și frigider nu este nimic. Trebuie să gătesc. Deci nu știți nimic despre Crăciun? Nu, îmi pare rău, dar nu m-am putut să mă gândesc la așa ceva. Bănuiesc că nu l-ai văzut pe Crăciun, nu? Pe Crăciun? Am auzit de el. Deodată mama îmi pomenea de el. Spunea ceva de lume. Spune-mi ce știi. E bine, e chiar acum. Cred. Știu că totdeauna mergem în vacanță de Crăciun la munte și mâine plecăm în munte. Deci trebuie să fie Crăciun. Oare trebuie să merg până în munți ca să găsesc pe Crăciun? Habar n-am. Nu mi-am intrat și acolo, dar s-ar putea să fie. Ah, mersi pe telefon. Salut. Nu mai are rost. Ce anume? Ce s-a întâmplat? Am vrut să găsesc Crăciunul. Am auzit mai de mult că este cu adevărat deosebit, dar nu l-am putut găsi. Și pe cine ai întrebat? Pe mulți oameni, dar nimeni n-a știut mare lucru despre el. Înseamnă că nu ai întrebat pe cine trebuie. Eu știu despre Crăciun. Ce știi? Am auzit totul despre el la biserică. De Crăciun, oamenii își dau unul altul cadou ca să ne aducem aminte că Dumnezeu a dăruit lumii cel mai mare cadou dintre toate. Cadoul lui de Crăciun a fost un dar pentru toată lumea. Cadouri de Crăciun? Dacă e vorba de cadouri de Crăciun, atunci ne-a dorit să ce-mi doresc. Mai sunt ceva filme noi care eu nu le știu? Vreau și eu un radio care se atașează la bicicletă. Vreau și o mașină care gătește singură. Dacă e vorba de cadouri, eu vreau haine noi. Dar lui Dumnezeu pentru noi nu este ca acele daruri. Dumnezeu ne-a oferit darul lui pe Iisus, pe singurul lui Fiu. Iisus a născut într-un stat numit Betleem și de-a lungul vieții sale ne-a arătat cum este Dumnezeu. Ne-a învățat că dacă vrem să fim acolo cu El, nu putem ajunge, dacă nu suntem curățiți și fără de păcat. Iar noi înșine nu ne putem face curați și fără pată. De aceea, Domnul Iisus a acceptat să fie trimis la moarte și judecat, pentru ca noi să putem fi curați și liberi să mergem la El. Acesta este darul lui Dumnezeu pentru noi, singurul Său Fiu trimis să ne mântuiască. Cadouri! Vrem cadouri! Arată-ne cadourile! Aici, uitați-vă! Această carte ne spune totul despre viața Domnului Iisus, darul lui Dumnezeu pentru noi. Ce folos mi-au și cadourile astea? N-are vedere. Mie mi-ajunge ceva la televizor. Pa! Mie-mi place cum sună darul lui Dumnezeu. Poate mă întorc după ce termin mâncarea. Într-adevăr, darul lui Dumnezeu sună bine, dar trebuie să ajungi la magazine înainte să închidă. Eu chiar nu am nevoie de aceste cadouri. Și tu? Eu chiar doresc acel dar de la Dumnezeu. Mi-arăt cum să ajung la el? Vino cu mine. Uite, se vede o lumină. Căci un copil ni s-a născut, un fiu ni s-a dat, și domnia va fi pe umerii lui. Îl vor numi minunat, sfetnic, Dumnezeu tare, Părintele veșnicilor, Domn al păcii. El va face ca domnia lui să crească
și o face fără sfârșit, va da scaunului de domnia lui David și împărăției lui, o va întări și o va sprijini prin judecată și neprihănire, de acum și în veci de veci. Amin. Așa cum odată am vestit Maria, voi păstorilor de pe câmp magilor, și de atunci la mulți alții vă vestesc, azi vă vestesc și vouă vestea cea bună. Pruncul care s-a născut acum 2000 de ani stă azi la dreapta Tatălui Ceresc și mijlocește pentru viața o mângâie și este numit Alfa și Omega, Salvator, Mântuitor, Mare Preot, Sfânt, Domn al Domnilor, Lumină. A venit să aducă lumina prin mântuirea câtor suflete slăviți, deci prin viețile voastre și cârtați între cele căci merită toată slava, gloria și laudele noastre în veci. Amin.